car, mașină, vehicle, vehicul, sedan, sedan, SUV, SUV, truck, camion, minivan, minivan, pickup, camionetă, convertible, decapotabilă, wagon, break, bus, autobuz, minibus, microbuz, limousine, limuzină, hatchback, hatchback, electric car, mașină electrică, taxi, taxi, wheel, roată, steering wheel, volan, spare wheel, roată de rezervă, tire, anvelopă, engine, motor, battery, baterie, hood, capotă, trunk, portbagaj, door, ușă, windshield, parbriz, mirror, oglindă, headlight, far, bumper, bară de protecție, brake, frână, gas pedal, pedală de accelerație, transmission, transmisie, gear shift, schimbător de viteze, seat, scaun, seat belt, centură de siguranță, dashboard, bord, gas tank, rezervor, license plate, număr de înmatriculare, exhaust pipe, țeavă de eșapament, car key, cheie de mașină, parking brake, frână de mână,
Windshield wiper. Ștergător. Turn signal. Semnalizator. Brake light. Stop de frână. Airbag. Airbag. Glove box. Torpedou. Mașină. Car. Vehicul. Vehicle. Sedan. Sedan. SUV. SUV. Camion. Truck. Minivan. Minivan. Camionetă. Pickup. Decapotabilă. Convertible. Brake. Wagon. Autobuz. Bus. Microbuz. Minibus. Limuzină. Limousine. Hatchback. Hatchback. Mașină electrică. Electric car. Taxi. Taxi. Roată. Wheel. Volan. Steering wheel. Roată de rezervă. Spare wheel. Anvelopă. Tire. Motor. Engine. Baterie. Battery. Capotă. Hood. Portbagaj. Trunk. Ușă. Door. Parbriz. Windshield. Oglindă. Mirror. Far. Headlight. Bară de protecție. Bumper. Frână. Brake. Pedală de accelerație. Gas pedal. Transmisie. Transmission. Schimbător de viteze. Gear shift. Scaun. Seat. Centură de siguranță. Seat belt. Bord. Dashboard.
rezervor, gas tank, număr de înmatriculare, license plate, țeavă de eșapament, exhaust pipe, cheie de mașină, car key, frână de mână, parking brake, ștergător, windshield wiper, semnalizator, turn signal, stop de frână, brake light, airbag, airbag, torpedou, glove box,